Salut tuturor, eu sunt Rob și bine v-am găsit la un nou car vlog, băieți. Dar aceasta sunt din nou aici alături de fratele meu. Suntem pe șosea aici, pe meleaguri noi, da? Mergem astăzi la munte, băieți. De tot vă arătam eu cu muntele. Mergem astăzi la munte. Vedem și noi care-i treaba, prima oară pe off-road la munte. Nu uitați și voi de un like acolo. Strângeți și noi multe like-uri. Nu știu, acum vedem, mai facem episoadele, diversificăm, vedem dacă vă plac, dacă nu vă plac. Știi? Ia uite ce e aici. Ia, stai să văd dacă vine ceva. Nu vine nimic. Atât. Da? Uite, avem aici și aici pe co. Am mai pus niște benzină, am jumătate de rezervor și eu cred că mi-ajunge. Ia să lăsăm încet aici, că e radar. Ia uite, a dat, deja a venit primăvara, băieți, după cum vedeți, a dat florile pe la pruni, pe la caini și piersici de ăștia, da? Iarba verde, totul e frumos, totul e frumos. Da? Haide, mă, ca să iau și aia. Perfect. Da, pe șosea tot sunt plictisit, am mers pe șosea cu mașina. Și da, vreau și o să vedem niște zone noi, vedem și noi, n-am fost niciodată, vedem care-i treaba. Ia uite, aici deja începem să urcăm, hai frumoasa mea, haide! Baba mea. Hai baba mea! Mănâncă benzină că ți-am dat. Ți-am băgat benzină de 50 de lei, mergem. De n-auzi, mamaie. Cum era aia? Am băgat motorină de 50 de lei și vin spre inima ta. Vin spre inima ta, da. Benzină, în cazul ăsta. Benzină, da. Spre inima Pădurii. Spre inima României mergem, da. Au, ce e aici, mă? Aleu, ce populată-i comuna. Mai zic că sunt copii, dar aparent. Nu sunt copii. Sunt mamaie și mămăi. Flori, fete și băieți. Sper să ne ajungă bateriile astea la cameră. Bă, dar câți mai sunt, bă, băiatule? Sper să ne ajungă. Uite, bă, ce e aici? Ce ai, mă, nu vezi și mașina e în față? Ai, dacă scapă ambreiajul... Ia uite ce mașină în stânga, uite acolo. Hai, Joe, hai. Da, acolo, a oprit în mijlocul drumului. Era tataie care era. Bă, dar câți mai sunt ăștia, bă? Tu nu vezi ce e pe aici? A murit ceva pe aici, că au toate prosop. Eu, ăsta nu are papuci. Are papuci. Ai, cimitirul, vin toți de la cimitir. Bă, da, a fost înmormântare de aia grea. Adică... De aia cu lăutare. Adică a fost iubit omul ăsta. Ia uite, bă! Ia uite, olenele, mă. Dar noi trebuie să ajungem pe acolo, dar nu știu pe unde. Bă, bun, dacă le-am văzut în viața mea pe astea așa. Ia vezi, mă, uite-te pe telefonul ăla. Vezi că trebuie să fie un drum, ți-l arăt eu. Mamă, dacă rămâi fără frână aici, ce faci? Sunt în frână de motor, te rog eu, uite ce coborâm aici. Stai, mă, că te uși pe câmp, cel mai rău, nu-i ca la... Care când, mă, că tu nu vezi ce șantul sunt, te-ai răsturnat aici, uite un drum pe aici. Ia uite, mă, uite-te acolo. Urcăm cu a patra? Urcă, mă, că e un om, mă. Urcă, baba mea. Hai, baba mea. Hai, baba mea, haide! La Homești aici. Parc Eolian nu e de aia. Uite-te pe ăla de teren, că pe ăsta nu vezi. Inițial am zis că, bă, poate hai să mergem noi înainte, știi? Să... Ia uite, mai, tu ai dat mâna asta la ce? Nu. Inițial am zis, hai să mergem noi înainte, ca să nu mai inducem lumea în eroare, că mereu stăm și ne uităm pe telefonul ăla acolo, nu știm drumuri, nu știm alea. Așa când cunoști, te duci, știi, te duci, bă, mă duc la sigur, îți dai seama. Să-mi zici drumul ăla pe acolo, știi? Și de acolo, cred că e drum de piatră, nu știu ce, că duce la Eoliene. Vă ducem astăzi la Eoliene, băieți, că după cum ați auzit și voi din discuție, mergem la Eoliene. Putem să facem dreapta, nu pe aceea. Nu, la livada mică acolo, dar nu trebuie să ajungem neapărat la vârful Pandela. Nu ajungem la vârful Pandela, eu ce zic? Până în vârf facem dreapta. Că doar nu pun eu, mă urc acolo pe aripa aia să văd, ia uite-le cum să văd, numai de aici.
Nu mă urc eu pe aripa aia să văd că, vai, că ce frumos mă învârte, știi? Da. Eu acolo mă duc doar așa să... Uite ce-au pus lumea, aici stă la pădure. Păi deja se simte că mașina urcă. Hai să-i oprim și noi Ia, și mai ai benzină. Bă, să știi că am scăzut alea. Acum că stau eu așa cu botul în sus, poate de aia a scăzut. Da, pe bun. Eu ce fel? În Livada. Am adus-o pe mașină, pe asta am adus-o pe Pinuț, l-am adus unde îi place lui mai mult, la pădure aici. Da, n-a văzut el pădurea toată viața. Da, că, bă, nu știu că... Mă zic eu de acela, cum arată. L-am adus unde îi place lui mai mult, la pădure. Unde era menit să fie. Unde era menit să fie. E Pinin, Trebuie să este... faci în dreapta. Unde? Adică dacă o luăm pe aceea, o colim la ta Murgești. Dar o luăm pe de-a dreptul, așa. Uite... Aceea. Aceea? Da. Asta e? Da. A. Ia mă, ia. Uite, și o luăm aceea. Da, hai să vedem ce-i pe Da, aici. da, Bă, nu e pus nicio barieră, nimic, am așteptat să fie vreo barieră, ceva. Că mai pun pădurari ăștia. Bariere din astea. Uite ce au scos vaca pe aici. Uite, am intrat pe drum forestier, băieți. Unde îi place mai mult la Pinuț? Unde îi place mai mult la Pinuț? Sunt mărcați pomi, să-i tai. Da, bă, da. De stai așa, ce drum o fi ăsta aici? Bă, pare destul de... Wow, wow, de reducem. Pare destul de hău. Am că nu e așa. Wow, de reducem aici, ce gaură am intrat. Voi leu. Bă, dar vezi ce înalt sunt ăștia? Tu mai de jos de acolo până sus la noi. Wow. Sunt stăli de electricitate, sunt. Ăștia da, sunt de E electricitate. circulat, ăstea. E de circulat. Ia uite mă ce mișto e pe aici. Un pic. Aici un picnic, da mă, merge aici. Te mănâncă vulpile aici. Te mănâncă vulpile, ia Aici uite. nu mai sunt cu... Ia uite ce mișto e pe aici, mă. Vezi? Uite, pădure, v-am zis băieți că vă duc la pădure, n-a pădure. Ia uite, cineva a vrut să fure creanga asta. Ia uite-l, căra din pădure, l-ai filmat? Da? Da. Da, bă, iată că era din pădure. Păi am zis că vrea să fure ceva creanga asta. Ia. Uite aici a căzut copacul, vezi? Bă, vezi că la cădea pe noi, pui. Nu cade, dacă n-a căzut până acum nu cade. Ah, nu. Puterezie, mă, ce vrei. Da, mă, da, e mișto aici. Dar dacă cade pe fire, pa. Wow, aici iar e hău din ăla de cobori. Oleu, oleu, oleu. Să nu iau astea pe sus. Dar aici au cărat cu cai, așa, nu știu cu ce au cărat. De la căruța cu cai la hotelul Bindu. Pe bune că e marcat ăsta pe Maps? Am luat, Cred că am luat-o greșit. Cum? Nu mă, e bine. O e cam în dreapta. N-are nimic, mă rog, Cred acolo. că pe acolo trebuie. N-are mă nimic, tu nu vezi că pe aici au luat-o om. Ce nașpa e că nu știu unde e. Ia uite mă ce e aici. Veneam eu cu ATV-ul aici apoi marți. Nu mai veneam eu. Trebuie să fac și un selfie. Fii atent că aici e ceva civilizație aici jos. Selfie. Oi, ce coborâri e aici, vai să moară ce-am pe casă. Unde am ajuns, mă? Am ajuns undeva prost aici. Eu ți-am zis. Ia vezi, mă, ce s-a întâmplat? Trebuie să o luăm pe sus? Ori e drumul ăsta rahat? Eu ți-am zis. Ia zi, unde am ajuns? Uite. Ce Google Maps prost e ăsta! M-a băgat pe coclauri iar! Stai să vezi pe unde urc acum. Google Maps! Urci aceea? Trebuie să urc. Vezi mă dai acolo. Urcă mă, n-ai treabă. Eolianele cred că s-au încurcat. Da, eolianele s-au încurcat. Vezi că mai e un drum, încercăm pe al doilea, dacă nici al doilea nu. Ce aia este drum? Nu e mă, că nu e bună ăla. N-ai văzut că te scoate în trai acolo? Acolo te scoate? Da. Dar să-mi curez cine a făcut drumul ăsta aici și... Cum mă? Cine a făcut drumul ăsta aici, dar l-a făcut fără sens. Ce... Hai mă,
Ce urcăm, bă, băiatule! Păi trebuie să ne întoarcem înapoi de unde am venit. Păi aia zic! Hai bine, veneam pe Transmulțești. Iar chiței ăsta, mă? Oricum e super interesant aici să vii să faci un grătar. Îmi place mult zona asta, pe aici, pe partea asta, uite, pe aici, poienița asta așa. Mini poienița asta, să-i zic așa. E mișto, da. Aici mi se pare că e aia, pânta aia periculoasă. Care Cum să las eu caprele, ia uite. Aici, da, aici e panta. Aceea facem, nu? Da. Aceea, nu? Da. De ce e periculos? Aici e rău de tot, e periculos. Ce? Mă, uite mă, să mâncăm și noi ceva. Da, trebuie să... Luăm Putem să mâncăm. grătarelul. Fii atent că pe aici e șosea. Trebuie să nu vină ceva de sus. N-ai tu pe o să urci acolo, în gaura asta. Sau să cobori. Să urci în gaură. Ai-ți înțeles? Să urci. Ia uite Olionul. E olionul. Olionul, dă spunem pe Instagram. E olionul. Ia uite, aici e lumea cu rulotele, cu alea. Ia uite ce mișto e. Ia uite drumurile aia pe jos pe acolo. Ha! Ia uite-le. Eu mai trebuie să mă duc și acolo. Ia, să vă arăt. Gata. Ăștia-s cu cai, mă, nu-s cu rulotele. E Olionul. E olionul. Ia uite, e olionul, băieți. Să vedeți și voi. Nu știu cum se vede cu camera asta. Uite, mă. Sau mai merge asta, mă? Ia uite, mai clicăre ceva? Merge, mă, clicăre. Să vă arăt și vouă, băieți, nu știu cum să vă arăt, da? Ia, să nu vină vreo mașină. Vrei să te și uiți, dar să nu vină vreo mașină, da? Sau tenem și pozele la tine. Aici nu-i drumul la care ieșea din partea asta la alta. Care parte? Mai era un drum. Bun. Cred că pe aici, nu? Adică mă duc și eu spre ele. Aici fii atent că e case de om. Niște Daci vechi. Da. Uite, niște case de om aici, dar părăsite rău astea, bă, ia uite ce e aici. Nu e niciuna. Bă, dar numai boalegă de vacă pe aici, uite-te și tu. Bă, dar au făcut ăștia drum ca lumea pe aici, mă. Uite, mă, unde zicea ție. Nu, păi și-am spune, uite ce nu se mari sunt. Aici, mă? Da. Bă, dar pe unde intri, mă, la eolienele astea? Că-s tare curios, mă. Niște cățăi. Cățăi, să mă arăt ce am pe casă. Lasă-le, mă, că le pozezi de acolo, de aproape. E un drum în stânga unde am mai încolo, dar nu știu... Dar unde e, mă, că trebuie să te scoat aici? Vezi că pe aici nu e ca la noi, știi, ca să poți să o iei, că să fie drum de ăla, știi, ca lume. Că dacă e pe câmp o mai ocolești ceva, nu e. Mi-a zis că au făcut ăștia șosea până aici. Uai de cap meu. Tu auzi? Cu astea au rupt acolo la Dumbrăveni stâlpii. Cred. Tu vezi cum s-aude? Tu auzi? Ia. Vai de mine. Unde am intrat cu nebuna asta? Hai să facem un thumbnail. Uite de aici, pot să fac un thumbnail. Au, s-au niște oi. Aha. Hai, mă, că facem și eu, fac și eu thumbnail, faci tu poză. Uite-o. Hai că da. Hai că da, nebunule. E, na. Dă-i n-auzi. Tu vezi ce vânt fac astea? Mă rog, bate și vântul, da? Tu vezi? Tocmai de aici sunt. Deci sunt 3 aici. Și mai e una sau două mai încolo.
Am pornit-o și de... Ia dai niște curaj. Ia. Nu vrei să ajungem înapoi la... Au ce urcă mă cu a doua? Nu vrei să ajungem înapoi la Fumești sau Fumești? No, că după aia trebuie să... Am o idee. O luăm pe la vârful Pandela, luăm cu Turda. O luăm înapoi, da. O luăm așa pe lângă ei, învârtim, facem aceea. După la cu Turca nu merge. Ocolim, ieșim până la Homești, facem stânga la Homești și ajungem și la Parcul Eolian. Da, mă, da. Dreapta aici, așa? Da, dreapta. Poți. Hai să vedem ce e aici, bă, băiatule. Că văd că e drum destul de umblat, de tractoare, de... Dar nu e rău, mă, așa. A. Nu e rău. Ce drum de noi să sperăm aici. Numai să nu vină un tractor cu lemne. Că... Asta e, el dă înapoi. Da, cu logo ăla după el. Trebuie să o luăm încep aici. Mamă, pe unde am intrat, bă, băiatule. Hai că nu e așa rău dacă dai pe șanțul din mijloc. Stai la că stai, mai să bag eu mâna în cărci. Le ocolesc, mă. Ce că mergi? E destul de înaltă ca să ocolim. Ce vrei să stai cu mâna pe geam, îți intră mâna, alo? Să așa sare. Dreapta. Unde-i dreapta? Aceea. Da. Păi vârf Pandela, ăla e vârf Pandela, da? Ăla e un vârf acolo. Vai de capul lui, cred că are 900 de metri. Nu-l vezi. Uite-mă pe alea eolienele aici, na? Da, da. Nu putem să o luăm și noi pe de-a dreptul sau să mergem un pic, că ia pe alea. Unde am venit, uite, acolo am venit. Da, de jos. Băi, peisaj frumos, tare. Da. Aici, dacă avem o poieniță, ne ia o vedere largă. Frumos ar fi. Da, am urcat până la Eolieni, îți dai seama, sus, la motoare. Da, mă, da. Da, mă, da. Dar e circulat drumul. În acolo în pădure pare mai urât. Ia, hai. Stai așa. Ia, lasă-o ce, vezi, nu... Hai aici, pe ăsta, pe munte. Nu oprești motor? Opresc, da. Hai să bag și viteză ca să nu... Bine, Uite un drum pe acolo, vezi? E tu mă acolo, sus la borna aia. Pe jos, cum e sau poate rău. Nu, tu nu vezi că e cu mașina. Unde mă? Tu m-am zis acolo în vârf. Ăla, nu-i drum de mașină, mă. Ba, nu? E de ATV înseamnă, cred că au luat ăștia cu ATV. Wow! Uai, ce mișto e aici! Ho, ho! Bă, nebunule, stai! Dar nu așa cum mare aceea. Ia uite, bă, ce e aici! Ia uite, pe acolo am venit noi, vezi? Pe acolo! Wow! Ce? Da, ăla acolo, în gaură e râmnicul sărat. Și uite, dacă vă uitați voi atent mai în depărtare, acolo e de unde venim noi, din sat, la mine. Uite, se văd 3 eoliene aici și cu a 4-a acolo, după munte. Ce fain e aici! Aș vrea să urcăm acolo. Acolo e drum, dar e abrupt rău, ia uite. Uai, ce mișto e. Eu ce mișto e drumul pe aici. Uite, uite, una aici, una aici. Hai să mergem la ăsta, că la ăsta ai drum măcar, ăsta e... Da, da. Și ăsta e Parcul Eolian, dar e înfundat. A, dar nu-i parc cu turiști, cu de-astea. Un parc, mă, cu turiști. Cu ghid. E parc eolian, așa se numește. A, înseamnă că e o adunare de eoliene. Uite, ăla e Parcul Eolian. Mai e unul, da, sunt două, ai dreptate. Vezi? E o adunare. Adunare, da. Hai să facem mă desfac un thumbnail repede și aici. Mă dau cu spatele alea, că? Da, o leacă și vezi așa că nu mai ție frate, mă. Hop! Gata? Hai repede, fă o poză. Facem cam mult. Că face cam multe poze. Consumăm benzina. Imaginează-ți ca telefonul. Ăsta. Ia uite, mă, ia uite cum stă aici. Mami, Ia uite ce mișto să vede, mă. da, mai. Fă o poză cu telefonul și cu te. Hai, în continuare. Nu mai purtăm centuri. Păi da, aici cine să te oprească?
Aici știi de ce stricate drumurile astea? Una pentru că De tractor. au luat ăștia cu tractoarele, da, au ce căuri aici. Și doi de vulpi. Urși de papazauri, de Și doi că e umbră. babalăci. E umbră și nu se usucă aici. Așa ziceam și eu. Vine apa, torent, de ăla, știi? Nu știu ce. Torent de apă. Eu știu torent după calculator asta. Ăla, descarci pe el. Drept înainte, pare. În orice caz, e fain rău drumul ăsta aici. Să vedem dacă piese undeva la care. Și notat. 144, 114. Dacă are legătură undeva, e Era cu alea cu galbene. erau dreapta sau stânga? Cred că stânga. în față. A, e un fel de ocoleală pe aici, da. Pentru ea care n-au motoare așa puternice ca ale noastre. Hai mă că n-a scăzut tare rezervorul. Păi nu, scade aici din cauza că merge pe hârtoape de aia. Că nu știu, când o ieși la șosea atunci. Da, mă, da. Da, mă, da. Asta vreau. Explorăm lumea cu Rob 34, asta e. Ne mai întoarcem acasă? A? Ne mai întoarcem Nu acasă? ne mai întoarcem acasă, gata. Mai găsim drum spre casă, e întrebare. Mă, stai să se strice panorama asta. Nu știu. Cum panoramă, mă? Cum sperii să zici tu mie că am panoramă mașina? Nu, mă, telefonul. Adică Google Maps-ul. Dar tu ai două. Google Maps, panoramă. Mă gândeam că zici de mașina mea. De pinuțul meu. Pinuțul meu drag. Eu o simt alea. Dar nu-i gălăgeos motorul deloc. Uite ce mișto să vede. Ueleu. Vârful bandelă. Ușor, ușor. Bine, opresc eu. Oprim la Jujiță aici. Gata. Vezi că aici la jos e cineva. Ha? Ia de acolo ăla stă să dărâme malul. Hai că luăm așa. Stai, dă-te. Facem poză la mașină cu Jujiță. Fă poze cu Jujiță dacă vrei. Eu vreau să-mi faci cum mă Eu urc. trebuie să schimb camera. Eu vreau să mă urc în Jujiță, să-mi facem poză. La Jiu-Jitsu, na, opri la jumping. Jiu-Jitsu. La- Mi s-a umflat o baterie, băieți, de la GoPro. Na, Și GoPro, mai ia, luați uite ca- cum am scos-o, bă. De ce? Nu, Dar ce are? m-a curentat. Cum să te conecteze, mă? Da. Dar are curent. Că e goală. Uite, panorama. Vezi ce s-a umflat? Nu miroase. Pute? Nu, n-a spart-o. Aici e drumul, mă? Dacă am stat la Jiu-Jitsu aici doar ca să repar camera. Stânga. Aceea? A? Cred că ăștia-s cam proști. Uite acolo. Aceea? Da. Uite mă, drumul bun. Da, mă, da, e ok. S-a încărcat și mie telefonul. Zi, mă, ăsta e drumul? Da. Mamă, dar pe aici n-a luat-o nimeni. 16 grăduțe. Naine. Strase. Strase, vorbesc. Aoleu. Spring Street. E Spring. Spring. Strada Ceții. Primăveri. Mă vezi. Dacă iau eu ăla, Stai că îl rezolv eu acum. îl iau sau îl iau? Uite pe geam. Nu-l iei, da. Dă-le, că ești departe de el, mă, ești departe. Dă-le. Au, e Jiu-Jitsu, ce-i în față? Ai de capul meu. Dacă iar mă întorc. N-a tins, nu. Ating? Nu o tin cu Jiu-Jitsu. Ai atins antena, cred că. Dacă iar mă întorc pe aici. Mai e mult de mers așa? Mai este alea. Până la Humulești. Sau Homești, unde ești. La lacul Turda ai drum ca lumea. Știu de ce? Aici suntem la izvor Vana Veche. Aproape. Vana Rece, Vana Rece. Mai e una aici, mă. O atinge. Masă, tu cracaia. Asta-i. Lasă, că e vorba să Aici ce s-a întâmplat, mă, băiatule? Du-te, bă. Deviată. Aici cred că e apă ceva, iese apă din pământ. Foarte deviată situația. Bolovanul? Cataroi. Cataroiul? Da, dar la era la bascul. La braț, cred. Ăsta e drumul, nu? Mhm. Mamă, ce drum. Aici e frumos.
Băi, leu, ce drumuri, bă, băiatul. De acolo am și noi pe drumul normal inițial, de la Humulești de acolo sau Homești, cum ai zis tu, pare că ieșeam direct acolo. Dar acum trebuie să văd pe aici. N-am pățit nimic cam așa. Hai că e bine, hai că e bine. Alea, acolo ai atins. Știi ce era bun aici? Să ai drujba la tine. Da, mă, serios. Ce-o fi în fața acolo? Mai bine să-i punem ceva. Oh. În cap, mă, măcar? Uite-te și tu în stânga dreapta să capem. La mine e o grămadă de loc, mă, de tine la mine încoa. Mult. Cam atâta. Mai dă-i la mine, mai dă-i, uite. Ai 1 metru așa. Oh, băi, băiatule, dar sunt drumuri ca lume aici. Unde joacă? Bă, am luat bolovanul. Ce are, mă? Ce ajung, apeși franș, dai? Da, bă. Bereș? Ori s-a oprit Cine? mașina. Eu, uite, a venit cea de aici. Hai că dacă, da, am mai luat-o pe aici, hai că de aici e bine. De aici ar trebui să fie bine. Eu am zis ceea ce am vrut. Oh, ce e aici, mă, clațaș. Ce mai luat o crack, cea? Nu, e aparent e joasă, cred. Trebuie să văd unde suntem. Wow! Păi, ești nebun! Străduța mai retrasă, asta e. Mai avem, mă, până la... Nu, mai avem, suntem aproape la Cutur. La Cuturca, alea saldieri de Nu la... vezi, mă, pasa ambreiajul cu niște turație mică. Păi sunt cum întâia, ce vrei. Atinge, cred. Antena. Lasă antena. Se calmează.